Ai prins-o, asta ai prins. Da. Transbucegi, baby! Bobus! Ya ta? Transbucegi 2019. Am fost iară. Semnăm Condica. Hai băculoane! Uitați numărul lui Bocus. Hai că ne-a luat. Să-mi bag pula! Hai că-i dă ce dracu. Nici o fi fără ploaie, nu? Bine că îi dăm ce deocamdată, dar oricum ne-a udat. Zăt. Mă.
Bă, dar ce-i dă să moară măsa, om, pula mea! Cum ne-a plouat, suntem fleșcă, dar am scăpat de ploaie și aici e uscat în puii mei. Aoleu, nu cred ce ne-a făcut fleșcă! Asta a fost Transbucegi 2019, boys and girls, cu tovarășul Bocus, foarte fain. Până data viitoare, vă pupănuți și aveți grijă de voi!